Mă numesc Budan Emilia, sunt elevă în clasa 8-a din gimnaziul Nicolae Bodgros, satul Cheselia, raionul Cantemir. Voi recita balada plopului. La o margine de sat creștea în deal un plop înalt și va sta o veșnicie cât vei fi tu, Cheselie. La marginea satului, sus pe deal, stă și privește un plop înalt și singuratic. Probabil vârsta lui este mai mare decât vârsta satului nostru. Vara, la umbra lui, vin ciobanii cu turmele lor și se odihnesc. O legendă localnică spune precum că la rădăcinile acestui plop este îngropată o comoară, dar această comoară este blestemată. Dacă cineva va încerca să o dezgroape, va muri pe loc și familia lui se va distruge. Odată la câțiva ani, din pământ se ridică o flacără și cu voce omenească cere jertfă unui cioban. Această poveste are multe versiuni, dar cea mai specială este balada plopului. Lângă câmpul de trifoi s-au turmele de oi și bădiței tot cu ele, le tot paște prin vâlceele. Dar în plopul turcului s-aude glasul cucului, însă puțin au cântat până la 20 o stat. Și un stol de păsărele îi cântă cântec de jele. Numai mândruța din sat l-așteaptă pe înserat, să aducă oile în strungă cu bădița să le mulgă, să spele gălețile până vin diminețile și să cânte încet inelă pentru dragul ciobănel. Iar el s-o ține în brațe până se face dimineață. Apoi să plece iar la mioare, peste dealuri în hărătoape, să pască pe săturate. Însă când s-a înturnat, cu mândruța s-o cununa, așteaptă cu drag fetița să îi se întoarcă bădița. Și nu bănuia deloc că el zace lângă plop, când de ploaie s-o ferit lângă plop și trăsnit. Stă cu fața în pământ și s-o duce în mormânt. Plânge soarele și luna, plânge în sat toată lumea. Plânge iarba, florile, plâng câinii și oile. C-o plecat ciobănașul și-o rămas doar fluierașul. Că sărmanul ciobănaș lăsa totul pe imaș. Luna, soarele, ploaia, vântul și al nostru legământ. Suspină mândruța, plânge, inimioara-i se frânge. Fii, plopule bestemat, că mioare mi-ai luat, că nu-i noapte, nici zi să încetezi eu a boci. După mândru ciobănel că s-o dus de tinerel, din mijlocul plaiului, în grădina raiului, blestemat, fii blestemat, că norocul mi-ai mâncat. Stai în vârful dealului cu crucea ciobanului, să n-ai parte de verdeață cum n-am parte eu de viață, să n-ai peram păsărele, să ai numai dor și jele. Dar mă iartă Dumnezeu, că așa e gândul meu, că așa e viața mea, de când m-ai lăsat singurea.